Numele meu este Zvon Calin Ionuț, am 23 de ani și lucrez în OSF pe funcția de front-end developer. Totul a început în clasa 9 când am luat prima mea carte de PHP. Prima aplicație a fost un eșec total, dar ușor am început să mai fac fel de aplicații și am ajuns într-un final la facultate, am ales informatică, bineînțeles. Tot în liceu cochetam foarte mult cu fotografia și cu graphic design-ul. Mi-am ales un job într-o corporație pe poziția de graphic designer. Era primul meu job, era foarte important pentru mine și a trebuit să renunț la studii, din păcate. Mi-am dat seama la un moment dat că graphic design-ul nu este ceea ce îmi doresc. Cochetând foarte mult în liceu cu web development-ul, m-am decis să plec pe un path de front-end developer. Mi se părea că îmbină foarte plăcut partea de design, de user experience cu partea de cod. Am început căutarea unor joburi pe front-end. După ce mi-am dat demisia, din păcate, neavând studii și neavând experiență pe un job de front-end, mi-a fost destul de greu să-mi caut ceva. Am ajuns la peste 40 de interviuri. Am avut la un moment dat o perioadă destul de lungă, undeva la vreo 4 luni, fără să am un job. Per total a fost o perioadă cruntă, aș putea spune, pentru mine. La un moment dat primesc un e-mail de la OSF în care mi se propunea funcția de front-end developer. Au urmat interviurile pe Skype, interviuri pe care eu le consider cele mai ok pe care le-am avut. Eu chiar dacă nu știam anumite definiții sau anumite noțiuni, a știut cum să-mi explice. Practic îmi dădea o bucată de cod și eu trebuia să-mi dau seama ce se întâmplă acolo. Și reușeam să rezolv acele probleme. Odată primită oferta de la OSF, în perioada imediat după ce am început, mi s-a dat un mentor, pe Alina Lazar, o persoană care m-a ajutat să mă dezvolt profesional în OSF. Alin a făcut parte din programul de mentoring, deși nu a avut background pe partea de development, a fost foarte competitiv, foarte muncitor, a ținut cont de feedback-urile constructive pe care le-a primit și este în prezent un developer pe care lumea se poate baza și lumea are încredere în el.